Salutare lume! S-a găsit un nou meeting. Deci pe XX Cipri 2. 1. Să vedem ce facem azi la meeting-ul ăsta. Ei, ești deja acolo. Da, am făcut shop, dar Conectat, fraiere. scoate-mi el. Era shop, că pe Warhol l-am pus shop. Ce shop ai făcut din el? Păi sunt acolo o grămadă de lucruri pe el, mă. Opa, am intrat pe wording ăla. Da, vezi că poate pe ori evantaiul cu 8 inteligență. Și ce mai faceți? Lume. Asta, toate videoclipurile sunt filmate într-o zi. Și asta pentru că se intre cel mai rapid pe YouTube. De că nu mă lasă să intru. Stai un pic, că dau un refresh. Am găsit un meeting de level 10. Mă auzi, mă? Ce? Am găsit un meeting de level 10. Hai, da. Și tocmai am făcut o misiune pe care nu am dat click. Nu-i bai. E dă baba 20k. Nu-i bai. Nu-i bai. Dignin am dropat carte, frate. Nu ura nimic. Ăsta-i păstrez. Am dropat ce de level 1. Aia, da. Cu 4 diavol. Poate fac acolo 5k. Da, terminăm aici, am uitat să opresc filmarea, când găsim al meeting, pornim filmarea. Hai, hai.